Domnul Morcov, știu că ai vrut un short din Delta, din amic, de sub Saigon, dar ți-am zis de la început că acolo nu vom ajunge. Așa că am hotărât să-ți fac un short ceva mai masculin și anume mă gândeam că probabil tunelurile astea ți-ar plăcea. Îți mulțumesc că ești pe canalul meu, îți mulțumesc că ai apărut în viața mea, mi te-a scos Dumnezeu în cale și că ești aici. Îți mulțumesc pentru tot ce faci pe canal, pentru canal. Îți mulțumesc că mă completez de câte ori e nevoie. Îți mulțumesc că ești aici, alături de mine. Să sperăm că vom avea mulți ani de aici înainte pe YouTube. Și ca încheiere, îți mulțumesc încă o dată. Te-am pupat dulce.